Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cum se va face lucrul acesta? Ți s-a întâmplat să vezi că inima ta sau conștiința ta vrea să-ți pună o întrebare sau vrea să atragă atenția ta asupra ceva și totuși cum vezi că vine întrebarea sau vezi că vine gândul, încerci să ignori. E o întrebare foarte serioasă. Încerci să ignori, ori încerci să raționezi cu acel gând, să intri într-o dezbatere, cumva să încerci să dovedești că acel gând sau această mustrare de conștiință sau acea atragere de atenție de inima ta nu este fondată, ori efectiv o ignori în sensul că te duci și încerci să faci altceva. A prins zgomot mental pentru a nu auzi acel glas. Nu știu, te duci la o plimbare, te duci la un concert, te duci să te uiți la un film, te duci la nu știu ce distracție, doar să nu te întâlnești față în față cu acea întrebare. Din nou, e o formă de mecanism de apărare. Că nu vrem să fim deranjați de anumite întrebări. Că nu vrem să fim deranjați de anumite gânduri. Și atunci ce facem? Ieșim din noi. Imediat o să înțeleg ce vreau să spun prin asta. Ieșim din noi. Adică ne ocupăm cu lucrurile exterioare încât doar ca să nu rămânem cu propria noastră conștiință sau cu propria noastră inimă, dar mă refer la gânduri adânci ale inimii noastre. Sunt poate anumite conversații care le evităm cu noi înșine. Și atunci fugim afară. Nu mă refer neapărat că ai ieșit din casă. Poți să fugi afară din tine stând din casă. Poți să fugi afară din tine chiar stând în banca unei biserici. Vreau să citesc un text din Scriptură. Din nou, pentru cei care sunt noi, studiem cartea lui Samson, dar din când în când mai abordez hai să zic, mini-subiect care parcă nu este direct ceea ce studiem, dar de fapt este o pregătire pentru ceea ce urmează. Pentru că săptămâna asta vreau să merg la un alt nivel legat de ce am început deja să vorbim, unde am ajuns la Samson, faptul că ceea ce este în tine, dacă nu are context care trebuie, nu se va manifesta. Și avem responsabilitatea de a crea contextul, dar eram să merg mai departe, dar am zis, ok, hai să mă opresc și totuși să ne uităm la această întrebare. Cum se va face lucrul acesta? Dar e un text care aș vrea să citesc. Și acest text, deși vorbește de o practică care mulți dintre noi nu o facem în felul acesta, poate o facem într-un alt mod, fără să ne dăm seama. Imediat o să-ți dai seama la ce mă refer. Chiar dacă o să încep să citesc și să zic, pe frate Glenn, eu nu fac așa ceva. Ok, știu că tu nu faci exact asta.
Și totuși acel text ne arată un lucru care toți am făcut într-un anumit fel. Da? Ok, dar mai întâi hai să citesc și apoi să vedem. Isaia 44 și Biblia zice așa. Hai să încep cu 13. Isaia 44 cu 13. Lemnarul întinde sfoară, face o trasătură cu creionul, fațuiește lemnul cu o rindea și îi însemnează mărimea cu compasul. Face un chip de om, un frumos chip omenesc, ca să locuiască într-o casă. Își taie cedrii, gorun și stejar, pe care îi alege dintre copaci din pădure, sădește braț și ploace îi face să crească. Copacii acestea slujesc omului pentru ars. El îi ia și se încazește cu ei. Îi pune pe foc ca să coacă pâine. Și tot din ei face și un Dumnezeu care îi se închină. Își face din ei un idol și îngenunchează înaintea lui. O parte din lemn acesta o arde în foc, cu o parte fierbe carnea, pregătește o friptură și se satură și se încălzește și zice, aha, m-am încălzit, simt focul. Cu ce mai rămâne își face un Dumnezeu, idolul lui, îngenunchează înaintea lui, îi se închină, îi cheamă și strigă, mântuiește-mă, căci tu ești Dumnezeul meu. Ei nu pricep și nu înțeleg, căci li s-au lipit ochii ca să nu vadă și inima ca să nu înțeleagă. Niciunul nu intră în sine însuși. Aici vreau să ajung. Niciunul nu intră în sine însuși. De ce? Pentru că fugim afară când conversațiile adânci interioare ne deranjează. Și n-are nici minte, nici pricepere să zică am ars o parte din el în foc, am cot pâine pe carbon, am fript carne și am mâncat-o și să fac din cealaltă parte o scârbă, să mă închin înainte unei bucăți de lemn. Dar pentru a avea această conversație, trebuie să intre în ei însuși. La un loc unde poate nu ne place să mergem. Știi că poți trăi ani de zile fără să fii în tine însuși, cum descrie această scriptură. Poți să treci săptămâni, luni de zile și n-ai intrat acolo. Mecanism de apărare. Ok, hai să-ți dau o ilustrație. Nu știu dacă e cea mai bună, dar era un frate, când eram în Franța, asta se întâmplă în Franța. În România nu se întâmplă așa ceva. Era un frate în Franța. Termina muncă, deci avea mașină, deci când termina muncă, hai să zic, conduce de la muncă, ajunge în parcare la el, în fața blocului, jos, ajungea, hai să zic, pe la 7. Da? Și parca acolo. Dar dacă treceai la ora 8, era încă acolo în parcare, în mașină. Trecea la ora 9, era încă acolo. Uneori putea să stea acolo până la ora 10. Dar a venit de la servici, e jos în bloc și nu intră în casă. Și, bineînțeles, când tu vezi să da, frate, nu înțeleg, e ora 10. Că tu poate te-ai gândit, ok, nu, a venit de la muncă, s-a dus acasă, apoi poate s-a dus la cumpărător, de asta îl vezi la 10 în mașină, dar apoi vei afla, nu. De când am venit de la serviciu, sunt încă aici. Nu m-am bocat acasă. Și zic, da, de ce? Zice, am mai mult liniște în mașină. Bine, cei căsătoriți îți poate înțeleg, cei necăsătoriți. Când se referă la liniște, nu se referă la copii. Se referă la soția lui. Zice, am mai multe liniște. Zice, cum o să intru acolo, o să încep să le aud, zic, mai bine stau aici. Adică prefer să ajung acolo când doarme.
mecanisme de apparat. De ce am zis nu e neapărat un exemplu bun? Pentru că în exemplul ăsta poate zici, pe ce îi spunea, de ce soția lui, sora asta se comportă așa? Dar aș vrea să inversăm puțin lucrurile, hai să zicem, că cum ți-am prezentat, cum a venit el, e, cum a, între ghilimele, victimă, dar aș vrea să te gândești altfel, că în loc de soția lui, să zic, este conștiința lui care are ceva să-i spună, care el nu vrea să audă. Și atunci, deși a ajuns în parcare, nu vrea să intre în el însuși, preferă să rămână afară. Ok, hai să-ți dau un alt exemplu. Biblia vorbește despre fiul risipitor, care s-a dus de acasă, a trăit în destrăbălare. Și Biblia zice, când a ajuns să-și dorească ce mâncau porcii, Biblia zice, a intrat în el însuși. Asta înseamnă toată perioada asta era afară. Pentru că dacă ar fi intrat în el însuși, mai devreme, conștiința lui i-ar fi zis, sau inima lui ar fi zis, pe asta faci cu moștenirea care ai cerut, asta faci cu moștenirea care ți-a dat tatăl tău, așa ți-a crescut tatăl tău, să te duci să te destrăbălă pentru a, vezi, dar toată această perioadă, și nu ar fi făcut-o, dar toată perioada asta a putut să facă asta. De ce? Era în mașină, era în parcare, nu vrea să se ducă în casă, să audă ce are inima sau conștiința lui să-i spună. Doar dacă îmi spui că nu ești păcătos, dar dacă recunosc că ești păcătos, noi toți am făcut asta, într-un fel sau altul, într-o împrejurare sau altă. Poate chiar acum facem asta legat de un anumit subiect. Mecanism de apparat. Aș vrea să realizez, deja 12 minute, trebuie să mă opresc. Aș vrea să-ți dai seama de lucru respectiv. Oamenii poate să ani de zile să facă ceea ce este greșit. Pentru că avem această abilitate să nu intrăm în noi și să alegem să fim afară. Exact cum am citit în Isaia, unde zice, ei nu intră în ei însăși să zică, cu o bucată am făcut asta, cu cealaltă să fac un zei, să mă închin. De fapt, legat de asta, hai, o să-ți dau o mărturie mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.